Apropo, băi, cu ce prindeți numerele astea de matriculare de mașinile voastre? Cu speranțe, cu vise? Cu ce sunt ținute de bara voastră din față? Prindeți-le ca lumea în șuruburi. Ce-o fi zicând ăsta cu Loganul care era pe banda 1? Ce l-o fi capul ăsta cu BMW-ul, frățioare? O referire la cei care spun că, bă, n-am timp să-mi încarc mașina electrică. Mă, nu trebuie să o încarci zilnic ca telefonul, în primul rând. Și cu 600 de cai accelerezi de te doare cap. Trebuie să comparăm mașinile cu același nivel de performanță. Deci dacă compari acest i5 M60 cu o mașină, trebuie să compari cu un M5, cu un E63. Nu îl compari cu un 220D. Acum ceva timp aș fi fost reticent să plec la un drum atât de lung cu o mașină electrică. Dar nu cred că mai este cazul. Astăzi facem un vlog. Și așa, m-am chinuit eu destul de mult, ani de zile și în zadar, să conving oamenii că eu nu sunt vlogger, că sunt jurnalist, că na, asta e meseria mea la bază. Aparent am făcut degeaba, că lumea tot îmi spune în comentarii că sunt vlogger. Așa că azi o să facem un video de tip vlog. O să mergeți cu mine și o să petrecem împreună 4 zile, undeva pe drumurile patriei. O să-mi urmăriți rutina zilnică timp de 4 zile, pentru că am mașina asta la test. Și ce mai puteam eu să vă spun despre ea, având în vedere că am testat seria 5, am testat seria 5 Touring, am testat i5, a mai rămas i5 Touring, nu? Așa că, începând de astăzi, o să facem un experiment. N-am mai făcut asta până acum. O să vă iau cu mine timp de 4 zile și o să testăm mașina asta din spatele meu. O mașină electrică, vă spun că sunt 4 zile tipice din viața mea, cu multe călătorii, cu foarte multe chestii de făcut. Și o să vedem cum e să trăiești cu o mașină electrică timp de 24 ori 4, 96 de ore. Așa că o să începem clipul astăzi în prezența lui BMW i5 Touring. Da, am ajuns la mașini electrice Touring. Să știți că, deși nu pare ceva wow, nu sunt foarte multe oferte de genul acesta pe piață. Nu sunt foarte multe mașini electrice Touring pe care să poți să le cumperi. Există o puzderie de SUV-uri și poate îndreptățit unii ați spune de ce mi-aș lua break Touring când pot să-mi iau direct SUV. Corect, numai că ăla nu prea mai e SUV, sunt MPV-uri multe dintre ele cu gardă la sol foarte mică. Dar poate mai sunt oameni care apreciază un break adevărat, un Touring pe lumea asta și am zis să le arăt ce propune acest model de 130.000 de euro. Și nu întâmplător am menționat prețul, pentru că înainte să ne punem la drum, pentru că am niște treabă de făcut prin oraș și o să facem și un test de consum, să vedem cum se compară Touring-ul cu sedanul, pentru că le-am testat. Am testat și sedanul anul trecut, numai că atunci era fix în aceeași versiune de motorizare M60. Vreau să aruncăm o privire peste mașina asta să vedem cum a ajuns la un astfel de preț, să vedem ce configurații avem la dispoziție. Așadar, despre ce este vorba, cum probabil v-ați dat seama și puteți să vedeți foarte simplu, este vorba despre BMW i5 Touring. Hai să mă dau mai așa ca să puteți să-l vedeți mai bine. Și cred că este pentru prima oară când și eu, fiind tot este european ca voi, din Balcan, din zona asta, e prima oară când îmi place Touring-ul mai mult decât sedanul. Îmi place mai mult cum arată acest model decât versiunea electrică sedan. Azi m-am dat jos din seria 5 Touring și m-am urcat în i5 Touring și pot să vă spun direct ce diferențe sunt între ele. În primul rând, grila, o să observați că nu are aceeași formă pe acest model, bineînțeles pentru optimizare aerodinamică. Și în acest caz vorbim despre un model M Performance, M60. Bine, acum nu prea mai există M Performance, toate sunt modele M conform celor de la BMW. Și asta înseamnă că avem pachetul M inclus în standard, pe care s-a adăugat pachetul M Sport Pro, care ți-au toate elementele astea la exterior în negru, da? Deci rama din jurul acestei grile frontale ți aduce aceste elemente de aici, din partea de jos, cu negru. Totul este negru pe mașina asta. De fapt, am greșit aici, pentru că ați putea fi tentat să spuneți că ăsta este un BMW i5 negru, dar nu este. Culoarea asta, conform celor de la BMW, se numește Deep Grey Metallic Frozen și este parte din catalogul individual. Deci, teoretic, ăsta este un gri. Nu știu cum se vede pe cameră. În realitate, vă spun că toată lumea o să zică da, asta e o mașină neagră. Printre dotările în standard pe care le primești pe mașina asta sunt farurile adaptive LED și mă bucur de chestia asta pentru că prețul de pornire a acestei mașini e de 100.000 de euro.
în această versiune M60, da? Și ce înseamnă M60? Înseamnă că avem o baterie de 82 de kWh în podeaua mașinii și un total de 601 cai putere grație a două motoare electrice. Unul de 340 de cai pe puntea spate și unul de 261 de cai pe puntea față. Dacă vrei să-ți cumperi 5 Touring și nu vrei atâta putere, din punctul meu de vedere nu ai nevoie să faci 100 în 3,9 secunde când te duci la cumpărături cu familia, poți să-ți iei o versiune mai domoală, care are doar motorul de pe spate, da? Cu 340 de cai și se numește BMW i5 eDrive 40e. Asta e o variantă foarte interesantă pentru că bateria rămâne la fel și cel mai probabil o să ai autonomie mai mare. O să vedem și ce autonomie are mașina asta. Bun, revenim la configurație. Jantele pe 20 de inci, optimizate aerodinamic, costă și ele vreo 2800 de euro în plus. Etrierul acela roșu și frații săi au mai costat încă... Nu, sunt partea pachetului M Sport Pro. Îmi place cum scrie M pe jantă aici. Da? Arată bine. Și o să observați, bineînțeles, și aceste capace din fibră de carbon cu formă de oglindă M. Știți că înainte doar modelele M veritabile primeau astfel de capace cu această formă. Ei, acum nu mai e cazul și modelele în performance primesc și tot acest pachet de carbon costă și el 1200 de euro în plus. Da, pachetul Shadowline este și el inclus, nu mai știu exact cât costă, o să scriu pe ecran. Și toate elementele negre de care vă spuneam, negru lucios, da, în partea de jos, pe jurul geamului și așa mai departe, șinele pentru un eventual portbagaj suplimentar pe plafon, toate sunt parte din pachetul M Sport Pro. Și cred că și pachetul Shadowline nu face notă discordantă. Și am ajuns și la portbagaj și avem fix aceeași capacitate ca într-un seria 5 termic, adică 570 de litri și dacă pliezi bancheta spate, ai la dispoziție 1700 de litri, avem fix aceeași configurație, deci nu este nimic diferit față de ce v-am arătat în clipul cu 520D, tot așa. De aici poți să cobori spătarul banchetelor din zona din spate, cârlig de ancorare, butonul pentru cârlig, da, iarăși de aici la fel și spații de depozitare suplimentare aici pe lateral. Și hainul este electric inclus în standard. Și v-am arătat pe celălalt clip cum se stă în spate. Dimensiunile sunt identice, nu e niciun fel de diferență între versiunea electrică și versiunea termică din acest punct de vedere. Aceleași materiale de aceeași calitate pe această mașină. Avem piele merino în această combinație de maro cu Cloud Atlas. Cloud Blue, cred că se numește această culoare. O să vă detaliez eu mai târziu. Tot la fel, avem prindere aici. Acolo avem un ecran pentru sistemul de climatizare pe 4 zone. Deci sunt fix la fel din acest punct de vedere. Există o diferență aici în zona din față. Acest trim care are un aspect texturat, un aluminiu texturat, care vine inclus în standard. Și mai avem o diferență. Acest sistem de iluminare ambientală, da, mult mai avansat și mai profi decât pe seria 5 pe care vi l-am arătat ultima oară. Și nu în ultimul rând, volanul M Sport, cu totul altceva față de celălalt, care venea standard pe seria 5 Touring, cu acest inel roșu aici în partea de sus, să îți dai seama exact poziționarea volanului cât mai precis și mai repede, da? În rest, avem și pe asta Bowers & Wilkins. Puteți observa aici. În schimb, pe mașina asta costă mai puțin, costă doar vreo 670 de euro. E o opțiune pe care aș bifa-o oricând. Crafted Clarity, ornamente Crafted Clarity, încă vreo 670 de euro, iarăși un pic mai ieftin decât pe versiunea termică pe care v-am arătat ultima oară. Și dacă e să o și pornim, avem cam același instrumentar de bord. Grafica e un pic diferită pentru că e o mașină electrică și dacă intri în meniuri o să ai un aspect subtil diferit și niște submeniuri diferite, dar nu e o foarte mare diferență. Aici avem computerul de bord al mașinii. Astăzi am mers 32 de km prin București și am făcut un consum de 26,5 kWh. Asta înseamnă că ar trebui să avem o autonomie de vreo 300 de km cu mașina asta prin oraș. Ea ne arată acum chiar 289 rămași cu 88% din baterie. Ești pe acolo, zic eu. Dar oricum o să mai mergem cu mașina un pic să vedem
cam unde se stabilizează cifrele, că oricum mai am treabă prin oraș. Prezentările fiind făcute, apropo, plafonul ăsta din sticlă vine și el inclus în standard. Prezentările fiind făcute, o să ne punem la drum să vedem cum se descurcă mașina asta prin trafic. Pot să vă spun de pe acum că i5-ul M60, acesta de față, are suspensie M adaptivă Professional. Ea oricum vă spuneam că vine cu pachetul M Sport în standard. Iar asta înseamnă că comparativ cu un i5 non-M Performance sau fără pachetul M Sport, va avea oricum suspensia mai joasă cu 4 mm. Însă, pentru că avem și suspensia M adaptivă, pentru că mașina oricum vine cu suspensie pneumatică, pentru că e foarte grea. Dacă pe seria 5 Touring Thermic nu poți să-ți cumperi nici opțional suspensie pneumatică, pe mașina asta vine în standard, pentru că are o greutate, vreo 450 de kg în plus, asta având 2350 de kg. Deci ai putea spune că atât cântărește bateria, mă rog, scoți motorul, bateria probabil are vreo 300 și ceva de kilograme. Da, deci avem suspensia M Professional care mai coboară cu 8 mm gardă la sol, deci ai în total undeva la 12 mm mai puțin pe mașina asta. Și pot să vă spun din primii metri cât am condus-o că se simte mai solidă, mai stabilă. Mașina are mai puțin tangaj decât 520 de-ul pe care abia l-am returnat la BMW. Dar mai avem multe gânduri pe care vreau să le împărtășesc cu voi și o să facem update când consider eu că ating un moment important. Houston, we have a problem. O vedeți? O intuiți? Ia uitați autonomia mașinii și distanța pe care am de parcurs. Șoc și groază. Dar cum am ajuns în situația asta? Bine ați venit în a doua zi de testare a noului BMW i5 Touring. V-am spus, o să facem o chestie de tip vlog de data asta. Și trebuie să recunosc că a fost o zi plină de evenimente. Joi, 13 iunie, am avut o furtună incredibilă în București. De altfel, asta pare să devină norma. Ziua căldură și caniculă foarte mare și seara ploaie și grindină. Ploaia nu m-ar deranja în mod special pentru că răcorește așa Bucureștiul, dar grindina seara a fost nasoală și apa a fost un pic cam multă. Ca idee, acum sunt oprit pe A2 pentru că mergem spre Galați și vreau să vă arăt ceva. Sunt oprit în parcare și așa cum puteți să vedeți, încă este un lac aici în fața mea. Deci aseară a plouat atât de tare încât multe zone din București au fost pur și simplu inundate. Este plin internetul de imagini cu apa care intra la metrou. Dacă mergi pe bulevardul Camil Resu, o să vezi pe marginea drumului multe numere de matriculare căsători pe mașini. Apropo, băi, cu ce prindeți numerele astea de matriculare de mașinile voastre? Cu speranțe, cu vise? Cu ce sunt ținute de bara voastră din față? Prindeți-le ca lumea în șuruburi. Deci a fost o zi foarte interesantă în care am mers numai în oraș. Am avut și o cursă de aeroport, să spunem așa. Am fost până la aeroport aseară. Dar în mare am mers doar în oraș. Și dacă e să ne uităm la consumul mașinii, el arată cam așa: 27,1 kWh. Am făcut 130 de km și mai am 53% baterie. Deci vă spuneam că probabil autonomia în oraș e undeva la 250 spre 300 de km dacă ai noroc, da? Mai avem autonomie 179 de km și acum suntem pe autostradă. Scrie și aici sus că suntem pe autostradă și ne continuăm drumul. Trebuie să ajungem la Galați, unde am de făcut niște filmări și mai avem 230 de km de parcurs, 179 de km autonomie. Sincer, da, e mare consumul, 27 de kWh, nu-i de colea, cum s-ar zice, mai ales după ce am obținut undeva la jumătate cu Hyundai Ioniq 6. Dar, dacă e să fim complet sinceri, mașina asta are aproape de 3 ori mai multă putere decât acel Hyundai. Și consumul este doar dublu. Deci, matematica spune că ești mai bine cu asta raportat la puterea pe care o ai. Ei, că nu poți să folosești 600 de cai putere în București, în trafic, e altă discuție. Nici pe autostradă nu poți să-i folosești, pentru că dacă îi folosești pe toți, rămâi fără permis sau rămâi fără baterie. Nu știu care se va întâmpla prima. Dacă e poliția prin zonă, probabil rămâi fără permis mai întâi. Dar, da, hai să vă arăt cum se prezintă mașina după furtuna de aseară. Eu zic că s-a murdărit un pic. Am și mers un pic prin ploaia aseară pentru că am vrut să o protejez de grindina. A fost destul de nasoală grindina și noi avem plafon de sticlă și n-am vrut să se întâmple nimic cu ea, așa că
am dus-o sub un pod, sub pasajul Basarab. Am fost aseară și am stat cu ea acolo cât a fost grind din aia nasoală, să o protejez. Până acum mașina e ok, e în regulă, nu are niciun fel de problemă, dar și sper să rămână la fel, pentru că prognoza pentru weekendul ăsta, vreo jumătate de țară spune că vor continua vigeliile și posibil să vedem grindină în continuare. Dar vreau să ne urcăm la volan să vă spun câteva lucruri pe care le-am învățat despre mașina asta, ce mi se pare genial la ea și ce nu îmi place la ea. Și bineînțeles, probabil o să ne oprim să alimentăm undeva pe la Fetești sau pe la Lehliu Gară. Știu că sunt niște stații de încărcare. Să vedem, după ce ne punem pe autostradă, o să resetez computerul de bord să vedem cât consumă, să vedem cam cum arată consumul și unde o să ne oprim. Pe la Galați sigur nu ajung cu autonomia pe care o mai am. Da, o să vă spun câteva chestii pe care le-am învățat despre mașina asta. De exemplu, faptul că face 100 în 3,9 secunde nu este deloc util în București. Dar putem să facem acum o accelerare mai puternică, pentru că trebuie să intrăm pe autostradă. Ce-o fi zicând ăsta cu Loganul care era pe banda 1? Ce l-o fi capul ăsta cu BMW-ul, frățioare? Da, e o mașină rapidă, e un BMW rapid cu 600 de cai. E greu să nu te miști repede, chiar dacă mașina are 2,3 tone. Dar nu asta m-a impresionat cel mai mult la mașină. Cred că cel mai mult m-a impresionat... da, stați să nu uităm să resetăm computerul de bord. Hai, reset individual, gata. Să activăm cruise control-ul 130 și să mergem la drum. Da, vă spuneam că m-au impresionat niște lucruri la mașina asta și nu sunt neapărat legate de putere. Orice mașină electrică are putere instantanee și așa mai departe. Diferența de livrare a puterii, puțini oameni o să o observe cu adevărat, pentru că da, e o diferență între motoarele sincron și cele asincron. Cele pe BMW-urile de generația 5 sunt și v-am mai explicat în alte clipuri că au o bobină care se poate purta ca un magnet și viceversa. E foarte interesant sistemul, nu despre asta voiam să vorbesc. În primul rând îmi place foarte mult suspensia. Comparativ cu seria 5 Touring, este mult mai stabilă mașina asta. Te-ai și așteptat la chestia asta din moment ce un model M Performance sau M, cum îi se spune în momentul de față. Și nu numai din cauza că are badge-urile M pe ea, dar are și suspensia care trebuie. Este și mai grea, suspensie pneumatică adaptivă. E mult mai închegată, să-i spunem. Se simte mult mai grea și mai așezată pe drum. Dar ce mi-a plăcut foarte, foarte mult la mașina asta este sistemul de frânare adaptivă. Pentru că în timpul experienței de ieri, cât am mers cu ea prin oraș, am încercat mai multe moduri de condus. Am încercat să folosesc și modul B de condus, da? Cel în care mașina folosește frânarea regenerativă la maxim și chiar se și oprește singură, să spunem, da? Dacă iei piciorul de pe accelerație, ea începe să frâneze regenerativ cât de puternic poate și chiar te poate aduce la complete stop. Și am văzut niște diferențe. Mi s-a părut cât am folosit treapta B că mașina a consumat mai mult decât în modul standard de rulare, da? Cel în care frânează regenerativ adaptiv. Și îmi place foarte mult sistemul ăsta de frânare regenerativ adaptivă. Tot ce trebuie să faci este să iei piciorul de pe accelerație și mașina va frâna mai puternic sau mai puțin puternic în funcție de cât de aproape e de mașina de față sau de un semafor sau etc. în funcție de situație. Dar poate face și coasting, asta e important. Pentru că motoarele sincron nu pot să facă coasting, de exemplu. El întotdeauna o să aibă un anumit nivel de frânare regenerativă. Mașina asta poate să facă coasting în funcție de situație și atunci, iarăși, economisești combustibil, economisești curent, să spunem, da? Nu mai consumi atât de multă energie. Mi se pare absolut genial. Iar îmi place foarte mult cât de silențioasă e mașina. Deci mergi cu 120-130, nici nu-ți dai seama. Nici nu-ți dai seama când ai atins vitezele astea. Sistemele de asistență la rulare iarăși îmi plac foarte mult. Dar avem și părți mai puțin plăcute, cum ar fi faptul că eu nu prea mă pot obișnui cu sistemul nou de infotainment, da? Care cred că se bazează foarte mult pe profiluri. Că poți să-ți faci mai multe profiluri în acest sistem de infotainment și ele rețin setările tale preferate. Dar asta nu e mașina mea, da? Și dacă mi-aș face un profil, l-aș folosi temporar și după aia ar dispărea. Dacă vrei să-l folosești fără profil, ai un profil de guest, da? Asta folosesc eu. Și nu prea înțeleg de ce nu-mi păstrează anumite setări așa cum le-am făcut eu. De exemplu, iluminarea asta ambientală, da?
Eu prefer să merg în modul expresiv. Și în modul expresiv ai un anumit colorit pentru aceste LED-uri și așa mai departe. Am setat un anumit mod de afișare al informației pe instrumentarul de bord. Cumva, după ce oprești mașina și te urci iar în ea, dispar aceste setări. Nu știu exact de ce, nu m-am obișnuit încă cu sistemul. Și asta este o parte din ceea ce mă deranjează, să spunem așa. Iarăși mă deranjează faptul că pentru prețul cerut, unele materiale nu sunt chiar așa cum ar trebui să fie. De exemplu, aceste manete de pe coloana de direcții sunt făcute dintr-un plastic care, sincer, nu e demn de o mașină de 100.000 de euro. Prețul de pornire, asta e 130. Nu mi se pare ok. Volanul îmi place foarte mult, nu zic nu, dar aceste zone, și mai sunt zone aici jos care iarăși parcă puteau fi făcute dintr-un material mai bun. Plasticul de aici la fel. Nu mi se pare ok pentru suma cerută. Și mai e o chestie. Nu înțeleg de ce au trebuit să scoată foarte multe opțiuni de pe mașina asta. Ușile, de exemplu. Ușile au un cu totul alt sunet față de ușa de portieră pe care o știam noi în trecut. Înțeleg, sunt făcute din aluminiu, au alt profil și așa mai departe. Ideea este să fie cât mai ușoare și nu mai au sunetul ăla profund atunci când închizi ușa. Dar nici nu se închid cum trebuie ușile. De cele mai multe ori trebuie să închizi de 2-3 ori ușa. Și, iarăși, o chestie pe care o înțeleg, de ce au scos anumite opțiuni. Nu poți să spui soft close pe nouă seria 5, pe niciunul. De ce? Pentru că ar fi rezolvat problema când închizi ușa, dar de cele mai multe ori când o închizi, nu se închide complet, rămâne un pic așa. Probabil l-ați experimentat și voi la mașinile voastre. Și cu soft close, pac, s-ar fi închis. De ce nu pot să-mi iau o trapă care se deschide? De ce nu pot să-mi iau sticlă pe haion care se deschide? Iarăși, sunt chestii care mă enervează pe mine, care nu sunt posesor de seria 5, nici nu pot visa la așa ceva. Sunt doar un tester, dar pe care până și eu le concep drept fiind foarte utile pe o mașină de genul ăsta. Și care, dacă ar fi fost oferite, cu siguranță le-aș fi bifat. Dacă ar fi fost un proprietar de seria 5 Touring, probabil că lipsa acestor elemente m-ar fi enervat destul de tare. Pentru că dacă ești proprietar de seria 5 Touring, te obișnuiești cu anumite lucruri. Mai ales cu luneta care se deschide separat. Cu asta imediat te obișnuiești. Da? Și atunci nu pot să-mi explic de ce BMW a ales să scoată chestia asta pe lângă farurile laser, la fel. O explicație pe care am înțeles-o la farurile laser este faptul că tehnologia LED a avansat atât de mult încât nu se justifică diferența de preț pentru laser. Ok, pot să înțeleg asta. Dar cu soft close-ul ce ați avut, frate? Cu trapa ce ați avut? Cu haionul ce ați avut? Adică înțeleg că simplifică foarte mult procesul de fabricație, că nu ai atât de multe opțiuni, dar până la urmă asta face un producător premium. Pentru asta plătesc în plus, nu? Să pot să-mi fac mașina cum vreau eu. Da. Momentan suntem pe autostradă. Iarăși mi s-a schimbat afișajul în bord. Trebuie să pun iar consumul. Avem consum mediu până acum, de când am resetat computerul de bord și am mers cu 130, 24,5. Autonomie rămasă 164 de km, distanță de parcurs 214. O să ne oprim să încărcăm mașina, facem update de acolo, să vedem cu cât încarcă și cât stăm acolo, să vă arăt tot procesul cât durează și apoi ne punem iarăși la drum. Iată că ne-am oprit să alimentăm la Lehliu, la o stație L-Drive de 150 de kW și voiam să vă arăt exact cât durează procesul și ce presupune, da? Deci am oprit, o să mă dau jos, o să o pun la încărcat și vă arăt tot ce se întâmplă. Trebuie să deschizi aplicația, alegi stația pe care o vei folosi, da? Alegi portul pe care îl vei folosi. Aici sunt două porturi, da? Aleg portul 2. Conectez încărcătorul. Bam. Și am dat start. Și a pornit încărcarea. Hai să ne uităm și pe panou ce scrie. 38% nivelul bateriei acum, când ne-am apucat de încărcat. Și să vedem cu cât bagă. Mașina duce maxim 206 kW pe
încărcare rapidă, da? Și acum bagă cu 44, 52, 61, 78. Sunt curios până unde ajunge. Și o să și filmez chestia asta ca să nu credeți că mint. Stația duce 150 de kW, mașina trage cu 150 de kW. Dar important de menționat este faptul că nu doar puterea maximă contează. Și o să mă urc în mașină să vă explic exact de ce spun asta. La mașinile electrice cel mai mult contează curba de încărcare, nu puterea maximă. Deci eu n-aș folosi puterea maximă de încărcare drept un indice de succes sau de performanță, pentru că poți să atingi un nivel foarte mare de încărcare pentru 2 minute, 3 minute și atunci da, atingi, nu știu, exagerez, 400 de kW, dar ideea este cât se susține acel ritm de încărcare. Mașina asta, de exemplu, între 10 și 80% are un ritm de încărcare de 137 de kW conform EV Database, care strânge date de la proprietarii mașinii, da? Deci e de cât ok. Teoretic, între 10 și 80% ar trebui să-ți ia 26 de minute să o încarci. Noi ne-am conectat cu 39% la stație, o să stăm până la 80% să vedem cât ne ia. Teoretic îmi spune mașina că pentru a ajunge la 100% ar trebui să stau aici o oră și un sfert. Nu, o să intrăm în setări la charging, pentru că vreau să setez să încarce până la 80%, să-mi dea un alt estimat. Așa, charging target. Și acum îmi spune că în 23 de minute putem să plecăm de aici. O să vedem cât durează în total. Asta voiam să vă arăt, că avem infrastructură, nu e nimeni la coadă. Când am venit eu era o Dacia Spring, dar a plecat imediat ce am ajuns eu. Da? Stația duce 150 de kW, mașina ar fi dus 200, dar nu știu pentru cât timp. Da? Oricum se încarcă destul de repede. Și da, cam asta e. O să vedem și cât a costat, o să vă arăt și cât a costat. Și ne punem iarăși la drum. Până acum, pe autostradă, mașina mea a avut un consum de 23,7 până aici, 45 de kilometri. Dar oricum o să facem un update în momentul în care ieșim complet de pe autostradă, pentru că o să fie aproape 100 de kilometri și o să avem un consum real de autostradă. Până atunci, hai să terminăm de încărcat. 79% și suntem la ora 14:43, ne-am pus la 14:23 la încărcat, deci au fost 20 de minute până acum. Am ajuns la 80% fix acum și mașina arată 279 de km autonomie. Gata, mai avem 1,7 km până ieșim de pe autostradă. Am ținut mașina la 130, dar bineînțeles nu o să poți să mergi numai cu 130. Mai e câte unul care se bagă în fața ta, mai trebuie să încetinești uneori, mai trebuie să faci depășiri. Mă rog, am ținut-o aproape de limita legală cât de mult am putut. Consumul afișat de mașină după 86 de km pe autostradă este de 24,7 kWh la 100 de km. Totuși la 25, că acum am mai scăzut că încetinesc ca să poți să ieși de pe autostradă. Și aș spune că, având în vedere că bateria are o capacitate utilizabilă de 81,2 kWh, faci undeva la 320 de km în ritmul ăsta de mers cu un plin. Mult puțin, eu zic că e de ajuns, pentru că oricum la 200 de km eu zic că iei o pauză. La vreo 2 ore de mers iei o pauză când țepenești. Dar acum știu, o să apară tiriștii, oamenii care ei merg 1000 de km și se opresc cu tot felul de afecțiuni pe ei și așa mai departe. Pentru mine o pauză la 200, 230, hai, 300, că poți face și 300 de km cu mașina asta în ritmul ăsta, e binevenită. Iată o speță interesantă. M-am oprit în Slobozia la Lidl pentru că mi-e foame și vreau să-mi iau ceva să mănânc. Și ar fi fost foarte tare dacă aveam o stație aici de încărcare. Pentru că o să stau probabil 10-15 minute înăuntru până îmi găsesc de mâncare, până stau la coadă la casă, habar n-am. Și aș fi putut pune mașina la încărcat. Dar aici nu există stație de încărcare. Infrastructura încă mai poate fi îmbunătățită. Oricum, în momentul de față mai am 223 de km autonomie și vreo 120 până la destinație. Deci, sigur ajung. Mai ales că pe DNA acum o să scadă consumul. Dar, zic așa, ați văzut ce s-a întâmplat în 20 de minute, s-a încărcat 40% mașina. Dacă aveam și aici o stație, cât intram deja, iarăși făceam plinul fără probleme. Sau, mă rog, peste 80%.
Deci mai este loc de îmbunătățire pe partea de infrastructură și bineînțeles nu o să poată toate centrele comerciale să aibă stație, dar ăsta e un exemplu să vă dați seama cam în ce direcție ne îndreptăm, pentru că mașinile de foarte multe ori stau degeaba în parcare și în timpul ăsta ar putea fi încărcate. Dar cât a consumat mașina, o să mă întrebați? Păi, 21,3 kWh mi-arată instrumentarul de bord pe ultimii 131 de kilometri, dar am traversat și două orașe, am traversat și Brăila și Galațiu. În medie mi-a arătat cam 19,7 spre 20 când eram chiar pe DN. Mai avem 31% baterie și autonomie 118 km. Deci probabil ai putea să faci vreo 400 de km cu o baterie plină în regim de DN, adică cu 100-110 în afara localității și cu 50 respectiv 70 în localitate, în funcție de zona în care ești. Am făcut și câteva depășiri, că am dat de foarte mulți mototoi pe drum și cam atât. Am ajuns. Urmează să o încărcăm mai târziu și să facem un live pe YouTube. Voi când o să vedeți clipul ăsta o să fi trecut mult timp de atunci, dar ca idee eu fac live-uri vinerea de la ora 9. Fac live-uri pe YouTube. Depinde oriunde sunt, le fac de pe telefon și putem să ne vedem vinerea de la ora 9. Da, deci o să o încărcăm din nou. Acum o să resetez din nou computerul de bord, pentru că vreau să văd cât consumă și în Galați. Dar vremea e groaznică, așa că probabil o să consume foarte mult. Și da, o să facem update mai târziu. Așa cum v-am promis, am ajuns în Galați și acum suntem la stație de încărcare, pe care, bineînțeles, am găsit o goală. Sunt 4 porturi de încărcare chiar rapide aici și e nimeni care să le folosească. Nu e un lucru rău. Vă spuneam de foarte multe ori că infrastructura, din punctul meu de vedere, pentru mașinile electrice este mult înaintea pieței, adică sunt mai multe puncte de încărcare decât chiar avem nevoie. Mi se pare interesant că aici este și o sală, fix aici unde sunt stațiile de încărcare, și aici aș putea să fac o referire la cei care spun că bă, n-am timp să-mi încarc mașina electrică. Nu trebuie să o încarci zilnic ca telefonul, în primul rând, și în al doilea rând, dacă o folosești la rutina ta zilnică, chiar și mașina asta care are autonomie mică, să spunem 300 de km prin București, da? Să spunem că faci 300 de km pe săptămână, deși mulți oameni nu fac atât. Vii într-o zi la sală cu mașina, o pui la încărcat, ți-ai făcut antrenamentul o oră și e gata. Asta o să facem și noi. Punem mașina la încărcat, de data asta o încărcăm până la 100%, pentru că nu știu dacă o să mai încarc până plec de aici înapoi spre București. Și bineînțeles că o să fac screenshot și o să vă arăt cât durează tot procesul. V-am arătat deja cât de simplu e să conectezi stația. Apropo, la stațiile L-Drive ai și funcție de autocharge, care înseamnă că poți să-ți înscrii mașina în aplicații și când te duci la stație nu mai trebuie să deschizi aplicația. Ai conectat mașina și plata se face automat. O chestie foarte, foarte tare. The next day. Ei, și bineînțeles, cum socoteala din târg nu se potrivește cu cea de acasă, sau mă rog, vorba aia invers, socoteala de acasă se potrivește cu cea din târg, bineînțeles că n-am putut să mă abțin și bineînțeles că am avut treabă de făcut prin Galați și bineînțeles că aveam cum să plec fără să mai încarc. Da, am făcut câțiva kilometri prin orașul ăsta, dar mi se pare interesantă experiența, pentru că e un oraș mai puțin aglomerat decât Bucureștiul, dar am și mers un pic mai tare și am testat, să spunem, echilibristica mașinii. Asta e scuza pe care o găsesc eu tot timpul ca să merg mai tare cu mașinile, vă rog să mă iertați. Și am făcut câțiva kilometri pe aici. Câți? Vreo 156 în o zi jumate. Da. Ce să zic, îmi place mașina și na, am vrut să mă listez cu cei 600 de cai ei. Mi se pare interesant consumul. Avem 25,3 kWh la 100 de km, ceea ce e mai puțin cu undeva la 2 kW comparativ cu ce am obținut în București. Nu mi se pare o diferență semnificativă, dar sunt sigur că dacă nu aș fi mers atât de repede pe cât am mers, ia să vedem dacă mi-arată. Da, deci am făcut acești 156 de km în aproape 4 ore. O viteză medie de vreo 40 de km pe oră, dublu față de cât ai în București în mod normal. Sigur aș fi scos undeva la 20-22 aici consum. Nu e asta cea mai mare problemă, dar autonomia tot undeva pe la 300 și ceva de kilometri se situează și într-un oraș de genul ăsta.
Acum mașina e la încărcat, aveam 55% baterie când m-am conectat la încărcătorul de la L-Drive, care bagă cu 120 de kW maxim. Și puteți să observați că, deși suntem peste 80% state of charge, mașina încă trage cu peste 50 de kW putere. Tot procesul de încărcare de la prima fază de când am ajuns în Galați, prima încărcare din Galați, o puteți găsi pe canalul de YouTube, pentru că am făcut un live în timp ce o încărcam. Și mi s-a părut interesant faptul că estimarea inițială era de undeva la o oră și un sfert și totuși mașina a ajuns la 100% cu vreo 20 de minute mai repede. Ceea ce înseamnă că avem o curbă de încărcare destul de ok pe mașina asta. Spuneam că poate să tragă cu maxim 206 kW dintr-un charger. Dar mă rog, acum avem 85% și teoretic ne-ar mai trebui 45 de minute ca să ajungă la 100%. Vă spuneam și în alte clipuri, puterea de încărcare scade gradual pe măsură ce te apropii de 100%. De asta ți se și recomandă când ești în tranzit să încarci doar până la 80% și să încarci 100% doar așa când pleci în prima etapă a drumului. Bun, o să lăsăm mașina să-și facă treaba. Eu o să trag cadre cu mașina cât stă la încărcat, să am niște b-roll pentru clipul ăsta și probabil o să mă duc la o plimbare și o să mă întorc după aia. Nu am nevoie de mașină, de altfel, dacă e să fim realiști, mașinile noastre stau de foarte multe ori degeaba în parcare, timp în care ar putea fi încărcate în funcție de infrastructură, mă rog. De asta zic că nu e neapărat asta o problemă, cât timpul de încărcare în anumite situații când ești în tranzit, dar în viața de zi cu zi eu zic că încărcarea nu e o problemă. Și bineînțeles, iarăși am ajuns aici la stațiile de încărcare, nu e coadă, nu e nicio mașină la încărcat, deci poate că în București, știu că mulți dintre voi sunteți în București și numărul de mașini de ce este mult mai mare și că poate că acolo ai sta un pic mai mult la încărcat, numai că în orașele mai mici, din câte am observat eu, nu prea sunt cozi la încărcare. Poate mă înșel, nu știu, dar eu până acum, de asta am și făcut clipul ăsta în formă de vlog. Nu știu dacă vedeți ce e în jurul meu, o să pun să și cobor de mașină și să vă arăt. Nu e nicio mașină în jurul meu în acest moment care așteaptă să încarce sau care ar vrea să încarce, să împar puterea cu ea sau chestii de genul ăsta. O să lăsăm să încarce până la 100% și mâine plecăm înapoi către București și tragem și ultimele concluzii în funcție de cum se va desfășura călătoria. Cu bateria 100% o să am indicat o autonomie de undeva la 350 de km. Așa s-a întâmplat până acum de câte ori am umplut tot la 100%. Distanța de aici, de la Galați până la mine acasă în București, de fapt nu trebuie să ajung la mine acasă, trebuie să ajung în Băneasa la BMW, e undeva la 250 să spunem. Deci ar trebui să-mi ajungă bateria fără să mai fie nevoie să încarc mâine pe drum. Dar o să vă țin la curent și o să vedem cum se descurcă. O să mergem pe autostradă, nu o să o iert, adică niciodată nu am făcut teste de consum în moduri eco, chestii de genul. Nu, am mers în mod normal sau chiar și în mod sport. Uneori merg fix la fel ca și cum aș merge cu o termică. Și repet, consumul ăsta trebuie luat în considerare raportându-ne și la nivelul de putere al mașinii. O să discutăm despre asta în ultima parte a clipului. The next day. Dragii mei, tocmai am ieșit de pe autostradă. Mai avem 30 de kilometri și se termină aventura noastră cu BMW 5 Touring. Duc mașina direct la BMW. Acum este luni și avem și niște concluzii de tras, nu? Pe autostradă, acum la întoarcere am avut consum de 25 de kWh pe 100 de kilometri, în timp ce pe drumul național de la Galați până la autostradă am avut 20. Deci ai o autonomie între 400 de kilometri în cel mai bun caz pe DN și 300 prin oraș, respectiv autostradă, consumul e similar. Da, nu e o mașină cu autonomie mare. Și am spus asta încă de la început, nu mă așteptam să fie. Până la urmă, sunt câteva lucruri care o trag în jos pe i5. Faptul că nu are o platformă dedicată, iar asta o face grea pentru că trebuie făcute niște adaptări. Nu are o platformă pe 800 de volți. Astea sunt chestii care îi dăunează ca mașină electrică. Fiind construită pe această platformă, eu m-aș fi așteptat să fie însă mai puțin rafinată, dar nu e o problemă. Cum se întâmpla pe modelele mai vechi de mașini construite pe platforme termice, nu prea se mai întâmplă chestia asta. Mașina mi se pare
rafinată, ar și trebui să fie la cât costă, vorbim și despre preț imediat. Mi se pare că se conduce impecabil pentru greutatea ei, stă incredibil pe viraje și cu 600 de cai accelerezi de te doare capul. Literalmente, dacă apeși prea tare pe pedala de accelerație și nu ești atent, te dai cu capul de tetieră. Pasagerii mei au simțit asta weekendul acesta. Consumul, acum depinde cum îl interpretezi. Sunt sigur că, nu știu, o Tesla cu 500 de cai probabil va consuma mai puțin, dar eu pot să vă spun cât am încărcat efectiv. Mai am autonomie 131 de km, mai am 30 de km de făcut, deci nu mai încarc. M-a costat drumul ăsta dus întors până la Galați 330 de lei. Atât am încărcat. Am încărcat la Fetești, pardon, la Lehliu Gara am încărcat de vreo 80 și ceva de lei. La Galați am încărcat o dată de 150 și o dată de 100 de lei. Da? Deci undeva pe acolo, 330 de lei, la care nu adăugăm faptul că, da, am plecat din București cu plinul. Dar să spunem că ai panouri acasă, ai, nu știu, poți să încarci mai ieftin, probabil că n-ai avea nicio problemă. Dar dacă e să calculăm 330 de lei împărțit la 7, ai undeva la 45 de litri de combustibil, da? Pentru undeva la 550 de kilometri, că m-am plimbat și prin oraș, m-am plimbat și prin București. Apropo, da? Deci n-a fost doar București-Galați, a fost și cât m-am plimbat prin Galați și cât m-am plimbat prin București, vreo 100 de kilometri. Deci au fost undeva la 45 de litri pentru undeva la 800 de kilometri, dacă stau să mă gândesc. Da, cam 800 de kilometri s-au făcut cu mașina. Pentru că am avut 550 dus întors, plus 150 făcuți în Galați, plus 100 de kilometri făcuți în București. Da? Deci da, cam 800 de kilometri, 330 de lei, 45 de litri. Eu vă spun sincer, cu un V8 nu cred că aș fi făcut atâta. Un V8 cu putere comparabilă, pentru că trebuie să luăm în considerare și faptul că mașina asta totuși are 600 de cai. Nu poți să o compari cu un 2 litri diesel, corect? Trebuie să comparăm mașinile cu același nivel de performanță. Deci dacă compari acest i5 M60 cu o mașină, trebuie să o compari cu un M5, cu un E63. Nu îl compari cu un 220D. Și 45 de litri pentru 800 de kilometri nu mi se pare rău deloc. 45 împărțit la 8 îți dă undeva la un consum, hai să zicem, de 6. Grosomodo. Sub 6, teoretic, dar hai să spunem 6. Mi se pare excelent, da? Și țineți cont că am încărcat fast charge la 2,50 lei tot timpul, adică n-am făcut niciun rabat pe partea asta. Dacă încărcam acasă, încărcam cu 80 de bani pe kilowatt. Dar la aici, repet, trebuie să adăugăm și încărcarea inițială, da? Deci hai să spunem încă 80 de kW la 1 leu sau 80 de bani cât am eu acasă. Dacă ai panouri, nu se mai pune. Dar să spunem că plătesc cu contractul meu de la hidroelectrică 80 de bani pe kilowatt, adică încă 64 de lei. Adăugăm 64 de lei la 330, facem un total 400 de lei pentru 800 de kilometri parcurși. 400 de lei înseamnă cât? 70 de litri înseamnă 70 împărțit la 8, undeva la 8 și ceva consum. Iarăși, chiar și așa, nu cred că ai fi scos aceleași cifre cu un V8 de 600 de cai. Da? Și repet, se putea și mai ieftin, dar asta a fost situația. Despre autonomie, iarăși, nu sunt probleme. Din punctul meu de vedere, pentru drumul ăsta n-am avut niciun fel de problemă. V-am arătat exact cât am încărcat, cum am încărcat. N-am folosit stații mai mari de 150, care sunt din ce în ce mai dese pe rutele externe, pentru că se fac rețelele cu cap, cum cea de la L-Drive, și se pun stații de mare încărcare pe punctele de tranzit. În oraș ai și stații mai lente, pentru că acolo poți să faci mai multe chestii, da? N-am stat niciodată la coadă, n-am prins coadă nicăieri, n-am să ajung undeva să zic că, domnule, nu pot să încarc, că e altcineva și așa mai departe. N-a fost problemă niciodată și eu v-am mai spus și în alte clipuri că mi se pare că în momentul de față infrastructura se dezvoltă mai repede decât vânzările de mașini electrice. Singurele locuri unde probabil că sunt probleme sunt în orașele ceva mai mari, da? București și așa mai departe, dar în afară, prin restul țării, eu nu am avut probleme, da? Deci, per total,
trebuie să recunosc faptul că acum ceva timp aș fi fost reticent să plec la un drum atât de lung cu o mașină electrică. Dar nu cred că mai este cazul. Recunosc că acum ceva timp probabil că aș fi preferat să plec cu un diesel la un drum de ăsta lung și așa mai departe. Dar ați văzut experiența mea. Nu mi se pare nici că am pierdut timp, nu mi se pare nici că am stat mult la încărcat, nu mi se pare nici că m-a costat mult având în vedere performanțele mașinii și așa mai departe. Mi se pare că a fost foarte, foarte aproape de ceea ce poate o mașină termică și lucrurile evoluează în sensul ăsta. Acum, mașina asta are și un preț, n-avem cum să nu vorbim de preț. Pornește de la 100.000 de euro în România, ajunge la 130.000 de euro versiunea testată de mine, care e, nu știu dacă mai poți să pui foarte multe chestii pe ea. E mult, știu, dar totuși e o mașină cu niște performanțe și, din punctul meu de vedere, e cam unică în peisajul automobilistic acum. De ce? Pentru că atunci când a venit vorba de mașini electrice, toți producătorii s-au concentrat pe crearea de crossover SUV-uri, care, între noi fie vorba, nici nu prea sunt SUV-uri dacă tu la cartea la sol. Sunt doar niște mașini cu o formă mai înălțată. Și nu poți să-ți cumperi, din câte știu eu, poate îmi scapă în momentul de față, nu poți să-ți cumperi o mașină de dimensiunea asta break, da, touring cum e asta. Nu mai există alta electrică cu forma asta în momentul de față pe piață. Există Volkswagen ID7 break, dar teoretic mașina aia nu este din același segment cu asta și nu este premium. Dar sunt foarte curios și de ea. Da? Deci opțiunile în acest sens sunt foarte mici. Nu știu dacă se vor vinde, nu știu dacă există o piață pentru asta, mai ales în condițiile în care oamenii vor SUV-uri. Dar eu nu pot să reproșez aproape nimic mașinii. Dacă vrei ceva practic, poți să-ți iei acum 520D sau poți să-ți iei i5. Eu personal nu mi-aș lua M60, n-ai unde să folosești toată puterea asta. Nu ai nevoie de atâta putere. Mi-aș lua versiunea eDrive 40 cu 340 de cai, un singur motor pe puntea spate, cu același acumulator, care va avea probabil și o autonomie mai bună, având în vedere că o să fie mai ușoară și mai puțin puternică. N-am testat-o încă, dar eu pe aia mi-aș alege dacă aș vrea un seria 5 Touring electric. Nu ai ce să faci cu mașina asta cu atâta putere. N-ai unde să te joci cu ea, atinge niște viteze atât de amețitoare, atât de repede, că te poate lua foarte repede prin surprindere și să ai surpriza provenită din asta să fie neplăcută. Da, cam asta a fost experiența mea de 4 zile cu i5 Touring. Sper că v-a plăcut. Acum am încercat să fac ceva diferit, să vă arăt real life, nu doar să vă povestesc despre cum a fost experiența, să vă arăt ce înseamnă încărcare, cât stau și așa mai departe, cu cifre concrete. Dacă v-a plăcut, dați-mi like, dacă nu v-a plăcut, dați-mi un dislike. Vă invit din nou să vă dați subscribe, să vă luați o șapcă, foarte cool, să susțineți canalul și până data viitoare, bineînțeles, nu uitați să vă hrăniți pasiunile. Ciao!